Biroul Sindicatului Reprezentativ al Salariaților din compania Apa Serv a emis către presa județeană un comunicat prin care salariații își manifestă îngrijorarea față de tentativele politicienilor de a destabiliza situația unei societăți comerciale județene care furnizează populației servicii de apă și de canalizare. Amestecul din ultimii ani ai factorului politic în activitățile comerciale ale unei societăți este, din punct de vedere al sindicaliștilor, intolerabil, mai ales în ceea ce privește dorința factorilor politici de a pune mâna pe conducerea companiei. După cum știți, de-a lungul timpului s-a tot încercat schimbarea abuzivă a directorului general în persoană domnul Dughir Ionuț. Pe lângă disconfortul creat de presă, a fost indus un climat de nesiguranță vizând locurile de muncă, întrucât, cum bine știm, s-a urmărit înlocuirea personalului existent cu personal al servit partidelor politice. Această nesiguranță vizează și salariul, întrucât, de multe ori în presă, politicienii locali au venit cu soluții care vizau scăderea salariilor. Pe această cale, precizăm că grila noastră de salarizare, cuprinsă în contractul colectiv de muncă, prezintă salarii reduse. Vrem să arătăm că, înainte de numirea domnului Dughir ca director general, condițiile de muncă nu erau conforme cu prevederile legale, atât în domeniul securității și sănătății în muncă, cât și cu prevederile legale în privința drepturilor salariale. Sindicaliștii își manifestă teama că tentativa schimbării conducerii companiei să nu aibă repercursiuni în ceea ce privește drepturile salariale ale angajaților. Sindicatele continuă să-și apere locurile de muncă amenințate de imixiunea factorilor politici în viața unei societăți comerciale de importanță strategică, cum este cea de apă și de canalizare. Înainte de numirea domnului Dughir, salariații nu aveau nici măcar un minim echipament de protecție, având în vedere condițiile periculoase în care se lucrează, mai ales la serviciul de canalizare. Acum salariații dețin echipamente profesionale de protecție a muncii, asigurate prin programe de finanțare. Pe această cale vă comunicăm că noi, Sindicatul Apa Serv, sindicat reprezentativ conform legii, îl susținem pe domnul director general Ionuț Dughir și sub nicio formă nu suntem de acord cu demiterea sa, considerând că este un abuz din partea clasei politice locale. Bătălia pentru managementul companiei Apa Serv a fost declanșată de interesele politice ale formațiunilor care au ajuns majoritate în Consiliul Județean în ultimele două cicluri electorale. În această perioadă, factorii de decizie în adunarea generală a acționarilor și în Consiliul de Administrație au fost dați de formațiunile politice care au fost alese în Consiliul Județean, instituție cu puteri legislative aleasă prin votul cetățenilor. Consiliul Județean este deținător al majorității acțiunilor din compania Apa Serv, a cărei activitate este condusă de directorul general Ionuț Cătălin Dughir, flancat în deciziile sale de AGA și Consiliul de Administrație, organisme colective de conducere retribuite cu o cotă parte din salariul destul de substanțial al managerului.